Explicați-ne ce a avut loc astăzi, de fapt. Am văzut că era o problemă, două legi care prevedeau lucruri diferite. Puteți să ne spuneți despre ce este vorba? Ce s-a schimbat? Deci este vorba de o inițiativă a Guvernului și a Ministerului Justiției, de fapt, care se încadrează în toate celelalte de combatere și de luptă cu corupția. Venim să concretizăm prevederile a două legi, anume legea cu privire la conflictul de interese și codul etic al funcționarului public, care conțineau reglementări diferite în ceea ce privește posibilitatea funcționarilor publici și a demnitarilor de a primi cadouri în activitate legată de activitatea lor de serviciu. Astfel, prin propunerea de astăzi, venim cu norme care interzic solicitarea sau primirea cadourilor atât personal de către funcționar sau demnitar, cât și de rudele acestuia, prieteni și toate acestea în legătură cu exercitarea atribuțiilor lor de serviciu. Se concretizează că se admit obținerea cadourilor care sunt simbolice și care de regulă se oferă în protocol și care nu va depăși o anumită sumă, o anumită valoare care va fi determinată printr-o hotărâre ulterioară de guvern. Și mai mult ca atât, prescriem care sunt obligațiile funcționarilor și a demnitarilor în cazul în care li se oferă astfel de cadouri. Deci în această situație funcționarul va trebui să întreprindă, așa cum e scris în proiect, măsuri de protecție pentru a-și asigura protecția. Și aceste măsuri sunt, prima, să refuze avantajul, doi, să se asigure, să identifice persoana care încearcă să ofere acest cadou, trei, să se asigure cu martori că el a refuzat cadou și așa mai departe. Dar până acum cum era? Un funcționar public putea să primească un cadou? Legea până în prezent la fel reglementa că pot fi acceptate doar cadouri simbolice și nu de o măsură mai mare decât ce este prevăzut de lege. Doar că într-o lege era prevedere că mărimea cadoului nu poate să depășească salariul mediu pe economie, într-o altă lege era o prevedere că nu poate să depășească salariul minim stabilit de guvern. Deci era neconcordanță în prevederile a două legi. Vine să concretizeze și să stabilească. Am mai zis că se vor institui registrul cadourilor pe lângă toate autoritățile publice. Funcționarul va fi obligat să treacă în acest registru toate cadourile primite. La fel, vom prevedea posibilitatea ca un funcționar să aibă posibilitatea să răscumpere cadourile primite la valoarea lor. Practică, ziua de naștere a domnului prim-ministru, da? Toată lumea știe, coridorul plin, guvernul asaltat, primește cadouri. Într-o astfel de situație, ce trebuie să facă prim-ministru ca să nu încalce? Să duci cadourile acasă sau nu? Toate cadourile pe care dânsul le primește în calitate de prim-ministru vor nimeri sub incidența acestei legi. Și nu doar prim-ministru, dar oricare alt funcționar pe care le primește. Dar dacă el este prim-ministru, dar e și ziua lui de naștere, ce face? Primește cadou sau nu? Nu interzice legea să primești cadouri. Legea interzice să accepti cadouri și să soliciți cadouri în legătură cu funcția pe care o exerciți. Dar v-ați gândit la o limită cam cât? Suma urmează să fie concretizată printr-o hotărâre ulterioară de guvern. Dar v-ați gândit deja la vreo sumă anume? O sumă anume, poate Ministerul Eu nu Justiției dicesc că și vor stabili sumele în dependență de realități și nu de emoții. Pentru că de regulă prețurile se schimbă, există necesitatea de a interveni mai rapid și aceasta este posibil prin hotărâri de guvern. Ca și în marea majoritate a altor acte normative care stabilesc anumite sume. E vorba de inflație, e vorba de devalorizare, e vorba de... Când am spus și rude de unui funcționar public, asta ce înseamnă? Ce aveți în vedere? Deci vă citez exact cum este scris în text. Lămuriți-ne, deci dacă... Destinate personal acesteia familiei sale, rudelor, prietenilor, dar în legătură cu activitatea funcționarului sau demnitarului. Deci pentru a evita oferirea cadoului rudelor demnitarului, dar pentru a-l determina pe demnitar să aibă un anumit comportament. Dar cum vor fi sancționați? Care vor fi
Sancțiunea, și aceasta este o concretizare a viitoarei reglementări, se face referință la codul contravențional și respectiv se vor aplica prevederile codului contravențional care prevede pentru aceasta amendă, dacă nu greșesc, de la 100 până la 500 unități convenționale. Cu excepția cazurilor când aceasta reprezintă infracțiune. Îi se va interzice sau nu să mai fie funcționar public în cazul în care este sancționat odată pentru luarea unui cadou care, mă rog, depășește limita și contravine codului etic sau acestei legi? Dacă se vor încadra, dacă acțiunile sale vor nimeri în sub prevedere sau în categoria faptelor pentru care este posibilă concedierea din funcție, atunci evident că complementar la aplicarea sancțiunii administrative, el va fi concediat din funcție. Domnul ministru, dacă acolo este cadouri, protocol care pot să le răspundere, asta ce înseamnă? Dumneavoastră, de exemplu, ca ministru, când o să plecați, puteți să vă luați un cadou? Așa cum este prevăzut, poți să cumperi, de fapt, la prețul care este evaluat acest cadou, plătești banii necesari, ți-ai luat cadou, face mențiunea respectivă în registrul de evidență a cadoului. Plătești cu ministerul? Păi îl plătești în casa sau în contabilitatea instituției publice, care ulterior sunt bani bugetari. Și eu vă mulțumesc.